Am revenit, prieteni, să continuăm, domnul academician. Rămăsesem la Toboloveni și la aurul pe care putem să... Exact. Deci aurul trebuie să scoatem prin două lucruri. Prin muncă asiduă, de care marea majoritate, din păcate, în România s-au desobișnuit, și al doilea, prin inteligența românească. Să nu uitați că avem tineri capabili, tineri la Olimpiade, primii. Aici e aurul adevărat a unei țări. Inteligența și munca. Categoric. Da, poate că... Nu distrugerea. De ce să ne bazăm numai pe resursele naturale, pe acest sac fără fund, pe care se bazează toată civilizația actuală? Pe petrol, pe gaze de șist, pe minerale, asta. Păi acest sac... Nu va fi fără fund. Până la urmă se va termina. Am ajuns aproape de fundul sacului. Și atunci aici trebuie să ne orientăm, să găsim alte metode. Deci muncă, inteligență, inventivitate și, în primul rând, iubire față de pământul pe care v-ați născut. Eu nu sunt naționalist, dar sunt patriot. Da. Mi-aduce aminte exemplul dumneavoastră de o națiune care nu prea are resurse, și anume Japonia. Și se bazează foarte mult pe tehnologii, pe inteligență, exact ce a spus dumneavoastră. Așa. Și care exploatează fiecare centimetru pătrat, dacă nu metru pătrat de pământ pentru agricultură. Asta cu ce eforturi. Și cu ce eforturi, da. Eu, care am lucrat în 4 expediții, am fost în Himalaya, pământul lor agricol este muntele. Totul este terasat, pe stâncă terasat. Și au niște coșuri mari în spinare, frunzar și îngrășăminte fermentate de la animale în spate, fertilizează ogoarele aceste mici, care nu au mai mult de 2 metri. Acele terase, da. Terase, 2 metri adâncime, și cu o muncă extraordinară supraviețuiesc. Și mai mult decât atât, pe aceste terase, când vin ploile musonice, să spală pământul fertil și îl aduc înapoi cu coșurile în spinare. La noi se menține pământul. La noi se Avem menține. un pământ extraordinar, deci ar fi mult mai simplu pentru noi. Păi, revin puțin la ideea cu împădurirea muntelor după exploatare. Da. O să vă arăt câteva imagini ce înseamnă exploatările acestea cu cianuri. Este vorba de Australia, da? Pe acesta vreți? Da. Care din ele? Că sunt toate, 3? Toate le arătăm, deci întâi pe acesta. fiindcă acesta este primul, ca să vadă unde s-a făcut această exploatare cu cianuri și ce a rămas în urmă. A doua imagine, vă rog. Imediat când am apucat să arate, să vadă telespectatorii exact imaginea. În Australia. Deci un teren și ceva mare unde s-au lăsat s-au otrăvit multe... și nu mai sunt pești, nu mai sunt nimic. Am înțeles. Dar pe pământ, pe Terra, următoarea imagine. Aceasta? Aceasta. Uitați ce a rămas în urma exploatărilor. Unde sunt pădurile respective? Păi stai, domnilor, pe stânca goală vreți să cărați pământ din Bărăgan? Pe pământul acela pe care trebuie să crească pădurile cu care vă lăudați, va fi spălat la prima ploaie. Categoric. Trebuie și fixat. Trebuie fixat și atunci înseamnă ce să mai vorbim? Foarte mulți bani, da. Iar oamenii, uitați cum arată. Da. Și încă un model vreau să îl aduc la cunoștință. Imediat. Doar câteva secunde. Da, vă rog. Gata, au văzut telespectatorii. Este vorba de Canada. Da. Yellowknife după exploatare, cum arată. Tot exploatări de aur. De aur. Așa. Fotografia a fost realizată la fața locului de prietena mea, exploratoarea Uca Marinescu. Da, care este destul de cunoscută și e cunoscută. Femeia care a atins Polul Nord și Polul Sud într-un singur an. Uitați ce rămâne după această exploatare a aurului în Canada. Afară de pământul otrăvit, dezastru, copacii morți, utilajele părăsite și așa mai departe. Unde e reabilitarea cu care se laudă oamenii? Înțeles. Și uitați, încă una. Uitați ca să vedeți cum arată pământul. Și mai mult decât atât, aceste două exploratări
exploatări au fost făcute în zone în care nu existau locuințe, nu existau oameni, în zone la 50, la 100 de kilometri. În Canada sunt zone efectiv imense, nepopulate. Da. nepopulate. Dar aici sunt multe sate, înțeleg. Că sunt 4 munți, am înțeles. Bineînțeles. Și este evidentă afectarea zonei, da, am înțeles ideea. Bun. Deci, ce ne rămâne de făcut în continuare? Să iubim mai mult această țară. Primul lucru, să iubim această țară în care, indiferent de ce naționalitate suntem, Da. adevăratul patriotism este acela de a-ți iubi locul unde te-ai născut, unde ai copilărit, unde ai trăit. Da. Așa este. Și Indiferent. indiferent de naționalitate, pentru că avem, cum ați spus, poate fi afectată și țara vecină Ungaria și țara vecină Serbia și Bulgaria, deci suntem până la urmă într-un spațiu care trebuie protejat mult mai larg. Roșia Montană, în ghilimele sau cum vreți, nu mai este o problemă locală, nu mai este o problemă națională, este o problemă internațională, sub toate punctele de vedere. În primul rând europeană și apoi internațională. Europeană și internațională. Deci, patrimoniul acesta e patrimoniul a Europei, patrimoniul terei. Trebuie să-l protejăm, să-l înfrumusețăm și să facem această conversie. Da. Putem, din păcate, în ultimii 30 de ani, munții Apuseni au fost neglijați, nu știu dacă nu deliberat, ca să ajungă la sărăcia mai mare decât erau. Nu s-au investit în turism, nu s-au investit în șosele, în infrastructură, nu s-a investit nimic în acest agro-zoo-turism industrial pe care îl promovăm noi. Întâmplător am luat legătura cu o firmă spaniolă de consultanță și aș vrea să le spun românilor, telespectatorilor, cât de buni sunt spaniolii în atragerea acestor fonduri europene cu care am putea să facem foarte, foarte mult pentru țara noastră. De ce oare nu trimitem specialiști în Spania? Pentru că avem foarte mult de învățat de la ei și ei ne-au spus cu mare drag, vă învățăm cum să atrageți fondurile europene ca să aveți o țară și mai frumoasă. Noi cooperăm cu Austria, cu Germania, tocmai am făcut vizite în Salzburg, în Tirol, cu grupul nostru de prieteni de la Vatra Dornei și am adus și țărani români să vadă cum se face agrozooturismul. O avere extraordinară. Păi, dacă am fi mers pe această linie în ultimii 20, 25 sau 30 de ani, sau 50 de ani cu industrializarea excesivă și așa mai departe, era mai frumos decât în Elveția. Categoric. Fiindcă ne avantajează peisajul. De la munte până în zona alpină. Da, pentru că noi avem și câmpii mănoase, spre deosebire de Elveția, avem și Marea Neagră, Elveția nu are așa ceva. Și vedeți, acesta este. Mai vreau totuși să ridic un aspect la care m-am gândit foarte mult. Este pentru prima dată, și mi-am notat aici, când o companie străină naționalizează prin înșelare pe bieții moți, profanează terenurile, casele și cimitirii, pentru prima dată. După părerea mea, noi trebuie să naționalizăm proprietățile ilegal construite și achiziționate de această companie străină, furate de la localnici. Celor care ne conduc. Am scris astăzi și acesta este mesajul meu și să opun proiectului să nu se teamă că vor plăti ei sau noi sume enorme companiei aceasta care o numesc ca și cronicarii de teagma jefuitorilor, ci compania străină să ne plătească moral, material pentru tot răul făcut țării noastre.
Puteți să dați ceva exemple ce rău au făcut ca să se înțeleagă foarte bine, populația să fie informată? În primul rând, coruperea. Principala plagă a societății din zilele noastre. Al doilea rând, agresiune asupra terenului pentru profituri care să le ducă 80% pentru ei. În al treilea rând, nu au ținut seama de dorința oamenilor cinstiți din această țară și tot timpul, prin televiziune, prin toate mijloacele, cu oameni cumpărați care, o doamnă am văzut alaltăieri la televizor, frumos coafată, vrea să se facă miner, că nu mai poate trăi din așa. Un tânăr băiat firav cu urechile foarte mari ca de liliac vrea să se facă și el miner și așa mai departe. Și mai mult decât atât, aș dori să fie pedepsiți și ei să plătească, cei care timp de 16 ani au semnat pentru acest proiect și au dat autorizație să-și facă de cap oamenii. Cu alte cuvinte, spuneți că trebuiau întâi să ne întrebe pe noi toți. Bineînțeles, bineînțeles. De ce? Pe noi nu ne-a consultat deloc. Acele dosare strict secrete. Da. Prin asta cred că au trezit și mai multă suspiciune, pentru că a fost totul secretizat. Totul Dacă nu se mergea pe transparență, probabil că ar fi avut mai mult de câștigat. Altceva. Da. Și să nu uităm că la ora aceasta există și alte metode. Ei se laudă că sunt cele mai performante metode puse la punct. De exploatarea aurului. De exploatarea aurului. Așa se spune cam în toată presa care nu a prezentat din piața universității că este singura metodă eficientă de explorare prin cianuri, de exploatare. Eficientă prin distrugere, prin demolare. Eficientă pentru ei, dar nu eficientă pentru noi, pentru pământul țării noastre. Unde e eficiența? Când astăzi există metode, plecând de la vechile metode gravitaționale, după măcinarea stâncii, prin gravitație, și se lucrează la perfecționarea acestor metode. Haideți să mai avem răbdare 10, 20, 30 de ani până vom găsi alte metode raționale și de protejare unsă. Și nici într-un caz prin decopertare să mergem, dacă minerut înseamnă mină, să mergem pe mine, să facem galerii. Ar trebui să știe telespectatorii că deja există mine care produc în permanență, mine de aur în România, care produc și se duc la Rezerva Națională de Aur. Da. Deci aceasta ar fi o exploatare suplimentară. Aur, deci se poate, există păstra un 10 ani până vine o metodă mai bună. Bineînțeles că nu avem nevoie pentru Banca Națională a României, dar să ne gândim la lucru esențial. Aurul acesta nu e nostru. Este al generațiilor următoare. Și marea plagă a societății române, celor economiști sau care ne conduc, nu văd decât pe termen scurt, nici mediu măcar, nici mediu. Aurul acesta a generațiilor viitoare, a generațiilor de peste 100 de ani. Nu e a nostru. Și atunci, de ce să le furăm viitorul tinerilor? Da. Întotdeauna aurul va fi un metal prețios și util în toate domeniile. Nu mai vorbesc de celelalte metale. Ieri am aflat că există 47 de metale diferite s-au depistat prin prospecțiunile acestei firme în pământ. 47. Deci, la asta să ne gândim în primul rând, că aurul acesta nu este al nostru, este moștenirea care trebuie să o lăsăm pentru 50, 100. S-a spus că, da, pentru 50-100 de ani, pentru generațiile următoare. Mă scuzați că v-am întrebat. Vreau să spun că s-a spus că inițial că se va obține un profit pentru statul român de 1 miliard, apoi s-a plusat la 2 miliarde și mai mult. Este o mică ambiguitate aici. Nu intru în problemele economice, fiindcă am citit cel mai frumos raport de ineficiența economică de regretatul economist de mare valoare, Răgălie, care, din păcate, ne-a părăsit acum 4 ani, dacă nu mă înșel. Acum aș mai spune ceva. Vă rog să mă iertați,
dacă am fost prea pătimaș la această emisiune. N-ați fost pătimași. Am simțit doar durerea în suflet, pentru că iubiți foarte mult această țară. Durere și entuziasm. Și de ce vă spun asta? Sunt scorpion și doi scorpioni se pare că nu se înțeleg. Eu nu sunt scorpion, înțeleg că vorbiți de alt scorpion. De alt scorpion. Eu mă înțeleg foarte bine cu taurii, Da. care știu ce înseamnă greu și munca. Eu sunt taur. Și asta vreau să spun de acel miliard sau câteva miliarde, pentru că acum câțiva ani de zile, când economia mergea, doar din românii care lucrau în străinătate, această țărișoară a beneficiat de vreo 4-5 miliarde de euro. Deci iată că se poate, dacă muncim. Dacă muncim. Asta e salvarea. Munca, cultivarea inteligenței și mai presus de toate să ne înnobilăm sufletul cu gândurile cele mai frumoase pe care le avem, să merităm denumirea de Homo sapiens. Nu zoon politikon, cum zic grecii, Homo sapiens față de zoon politikon. Ce este zoon politikon? Denumirea clasică grecească a politicienilor. Zoon politic, animal, să fie foarte clar, animal politic. Da, să fie clar pentru telespectatori. Da. Un animal politic, da. Mai vreau în încheiere să mai aduc ceva. Despre piramide. Toți cunoaștem piramide. Piramida, în concepția mea, este primul punct, este credința. Al doilea punct trebuie să fie știința. Al treilea punct să fie tehnologia. Al patrulea punct să fie economica și al cincilea punct politic. Cam asta ar fi piramida. Din păcate, în prezent, piramida este cu vârful în jos, este inversată. Și să încercăm încet, încet să o ridicăm la poziția ei. Trebuie să fim optimiști. Zilele acestea strada a arătat o anumită forță și demonstrația din piața universității a fost foarte pașnică. Mai mult de atât au făcut și curățenie și acei concert, studenți. Și vioare. Și mi-a plăcut acești tineri minunați pe care unii îi numesc golani în amintirea pieței universității care ne-a răsturnat istoria. Da. Aș vrea să spun de piramide. În general, un munte arată ca o piramidă sau ca un con. Și dacă se decopertează, se va crea o imensă gaură acolo. Dar în vârful unei piramide, asta vreau să spun, energetic, în vârful unei piramide se formează acea energie chi sau chi. Și mai ales că România este grădina Maicii Domnului, unde se va duce oare acea energie benefică pentru toți oamenii, pentru toate viețuitoarele, pentru toți arborii, dacă noi distrugem acel munte? Evident că se va pierde. Se va duce pe apa sâmbetei, 100%. Da. Mai avem foarte puțin. Aș vrea să ne spuneți dacă aveți ceva proiecte viitoare, pentru că se pare că am epuizat Roșia Montană. Așa. Dar într-un minut, două. Am mers la sinteză, sper că am punctat ceva, să mă ierte pe cei care i-am supărat în seara aceasta. Proiectele de viitor, trebuie să ai totdeauna un proiect de viitor. De 3-4 ani, proiectul meu principal este să mă ocup de tineri, de viitorul țării și să le spun un lucru. Fiți atenți! Omenirea nu a înaintat prin gloate, omenirea a înaintat prin vârfuri. Alegeți un model, un vârf, urmați-l și depășiți-l. Unul din modele se află chiar în fața mea. Sunteți dumneavoastră. Dar evident avem și alți academicieni, avem vârfuri, așa cum ați spus, avem tineri foarte talentați pentru Olimpiade, avem încă resurse umane foarte puternice. Și să nu uităm în general, omenirea, dacă nu era un Aristotel, un Platon, un Beethoven, un Leonardo da Vinci, în muzică, în pictură, în toate, au înaintat prin vârfuri. Ce să facem? Da. Pentru că este nevoie și de știință, dar și de artă, de cultură, să nu uităm de toate astea. Asta e foarte important, e primul lucru. Artă, cultură și credință. Da. Credința. Spiritualitate. În sintetic, în creator și în creație.
Noi categoric. suntem rezultatul unei creații, indiferent de ce concepție suntem, materialistă sau... Și aș încheia cu un exemplu foarte frumos, dacă mai avem un Mai avem minut. puțin, da. Foarte de mult am văzut un film cu Charles Chaplin. Da. Încă nu era sonorizat. Și la un moment dat a vrut să definiască Marea Revoluție din octombrie, de care ne apropiem. Era o mașină, un trailer mare, încărcat cu bușteni, care venea de la pădure. Fiind gabaritul depășit și lungimea depășită, era un steag roșu, ca să marcheze pe cei din spate că Să-i avertizeze. să-i avertizeze. La un moment dat, cade jos steagul, Charles Chaplin se pleacă să ridice. Îl ridică și îi face semn șoferului, stai că ți-a căzut Steagul. S-au mai adunat 2, 3, 10, 100, 1000 după el, fugind cu steagul roșu în mână. Da. Primii 10 știau de ce fug, dar cei 1100 de mii Nu știau de ce. Nu știau de ce. Se luau după Asta a cel din fost față. definiția superbă. Mie îmi plac sintezele foarte mult a Marei Revoluție din octombrie, care unii încă o sărbătoresc. Treaba lor. Vă mulțumesc tare mult de participare, vă mai așteptăm. Mulțumim tare mult de clarificări, sănătate și toate cele bune. Mulțumesc foarte mult, cu plăcere. Vă mai așteptăm. Cele bune. Dragi prieteni, vă urez un weekend plăcut și urmăriți Tainele Vieții. Sănătate!